aceste zile să putem continua. Dani! Bine, de obicei are putere și poate arunca toate spiritele rele, chiar dacă arată ca dracu. Înainte de toate, uite-te în ochii mei. Vreau să distrez lumea până când aranjăm toate lucrurile aici. Hai! Trebuie să distrezi. Da. Haideți, am zis să comic, nu se sperii lumea! Hai! Ui! Da! L-ai nimerit. Ioane, hai să te vedem într-un dans. Hai să punem puțină muzică dacă avem. Dacă biciul ăla care e treaba? Ăla e pentru Hai să vedem. motivare, muzici. Să te ajut? Hai, Dihane! Ce vă treci unde? Ia da, opa! E ca la Aikido. Hai, Dihane! Că așa e simpatic. E cel mai naș parol. Dihane! Stai cocoșatul de la Notre Dame. Da, la Dihania din Notre Dame, da. Din Târgu Mureș. Nu-mi place ce ai făcut. Am senzația că sunt un partener sau ce se întâmplă? Neapărat. Ai nevoie de cineva? Nu. Bine o facem. Gata. Ciao.